Emisiune sponsorizată de Unident. Feng Shui este un ansamblu de principii elaborate de vechii maestri chinezi, despre care se spune că, dacă sunt utilizate corect, pot armoniza energiile din spațiile în care locuim sau în care ne desfășurăm activitatea. Conform vechii filozofii chineze, totul este guvernat de energia qi. Bineînțeles, știm cu toții că în filozofia chineză se vorbește de principiile yin și yang, de principiile feminin și masculin și de cele 5 elemente: pământ, metal, apă, lemn și foc. Ținând cont de toate acestea, specialiștii Feng Shui analizează spațiile și, aplicând diferite reguli și remedii elaborate de vechii maestri chinezi, încearcă să aducă spațiilor armonia, astfel încât energiile din acel spațiu să aibă o curgere benefică, după cum se exprimă ei. Bineînțeles, am auzit cu toții de locuințe sau spații de birouri amenajate conform principiilor Feng Shui, dar există și clinici medicale amenajate după aceste principii. Chiar și la noi, totul în încercarea de a-i face pe pacienți să se simtă mai bine, mai relaxați. Haideți să vedem ce presupune implementarea principiilor Feng Shui în amenajarea spațiilor cu destinație medicală. Poate veni în beneficiul pacientului, dar și a echipei medicale, printr-o susținere energetică, atât în timpul tratamentelor, cât și în procesul de vindecare. M-am gândit ce pot să fac mai mult și să aduc pacienților un plus de relaxare, atât de binevenit într-o clinică stomatologică. Am apelat la maestrul Feng Shui și am amenajat împreună spații de relaxare și de liniște, dar și care să ne susțină energetic pe parcursul tratamentelor și al procesului de vindecare. Cât de dificilă este implementarea principiilor Feng Shui atunci când începe o construcție cu destinație medicală? Nu este confortabil întotdeauna să aplici aceste principii Feng Shui, că necesită cheltuieli suplimentare, uneori destul de costisitoare, ca de exemplu existența băilor care trebuie mutate în altă zonă la distanță, într-un sediu în care spuneai nu am nimic de investit. După un proiect Feng Shui afli că de fapt trebuie să mulți băile în zona sud-est și bucătăriile sau zonele administrative în altă zonă, sau cel mai dificil a fost să facă arhitecții clădirilor să se înțeleagă cu arhitectul Feng Shui, cu maestrul Feng Shui, și să cadă la o înțelegere cum să așeze spațiile, să departajeze spațiile, să delimiteze de fapt. Ăsta a fost cel mai greu lucru. Cum se pot implementa aceste principii? De ce e nevoie și cât costă? Pentru acest lucru îți trebuie și o deschidere, să fii deschis spre nou, dar și o situație financiară care nu este la îndemâna oricui. A plăti un maestru Feng Shui, a implementa proiectele unui maestru Feng Shui de renume mondial, cu care nu prea poți negocia, nu este la îndemâna oricui. Dar și pacienții noștri merită tot acest efort. Și echipa medicală, pentru că susținerea energetică este și pentru echipa medicală. Așa cum v-am spus, sunt medici care vin și spun mă simt minunat aici, mă simt relaxat, simt așa o stare de bine la voi. Medici care nu știu lucrul ăsta și atunci spun au dreptate, funcționează. Într-adevăr, cu toții am constatat că există locuri în care pur și simplu ne simțim bine, relaxați, plăcut, fără a avea neapărat o explicație anume, în care parcă pur și simplu ne refacem forțele mai repede. Acesta este și unul dintre obiectivele specialiștilor Feng Shui. Dar ce beneficii ar reuși să aducă o asemenea amenajare
pacienților unei clinici, de exemplu. Toate cabinetele sunt poziționate pe energie bună și de multe ori pacienții sforăie în timpul operațiilor de implantologie, nu în cele de chirurgie cu sedare. Efectiv, cu anestezie locală, când ar trebui să fie vigilenți și atenți pe tot ce punem noi mâna în timpul intervențiilor, ei chiar sforăie și asistentele au mereu zâmbetul pe buze. Eu mă bucur pentru că pacienții sunt relaxați și atunci tratamentele merg mult mai bine, noi lucrăm mult mai bine. Un pacient a dormit de 2 ori în 2 intervenții consecutive de implantologie. Și l-am întrebat dacă noaptea se odihnește și a zis, da, mă odihnesc. Mă gândeam că este foarte obosit. Ei nu, el s-a relaxat în spațiile noastre amenajate după principii Feng Shui, deci funcționează. Dar cei mici? Pentru că și cei mici trebuie să se simtă bine. Și, în general, cât de importantă este amenajarea pentru ca pacienții să scape de frica de medic, de frica de dentist? Îi ajută? Avem spații de joacă special amenajate pentru copii și de-abia vor să mai plece acasă, desenează, colorează. Mai mult avem fotolii de masaj și, cum spun eu, la terapia antistres. În zona de terapie antistres, pacienții vin mai repede și pleacă mai târziu. Trebuie să punem activatori, perdea cu apă și la asta ne-am gândit noi, ca să fie și o tehnică relaxantă pentru pacient, știindu-se că apa relaxează, sunetul scurgerii apei este o tehnică de relaxare. Pacienții, înainte de a veni la tratament, se bucură de liniște, de clipocitul apei, înainte de a veni la tratament. Bine, și tehnicile astăzi sunt non-invazive, minim-invazive, sunt tehnici de anestezie computerizată, fără ac, care vin în ajutorul pacienților să nu mai fie teama la stomatolog un impediment. Dar cum se desfășoară concret lucrurile pentru realizarea unui spațiu cu destinație medicală conform principiilor Feng Shui? Vine specialistul și măsoară fiecare spațiu în parte. În final îl alege pe cel care are cea mai mare potență energetică, pe care o poate reamenaja. De exemplu, contează poziția scaunelor stomatologice, contează poziția recepției, culorile care se vor folosi. Pentru că în Feng Shui nu există remedii de sine stătătoare. Există cele 5 elemente care se folosesc prin material sau prin culoare și, evident, poziția corectă din punct de vedere energetic a scaunelor stomatologice. Întrebarea care se pune este cum faci diferența dintre un spațiu pentru o stomatologie sau un spațiu pentru birouri sau o afacere de alt tip, pentru modă, da, sau braserie, de ce nu? Și atunci specialistul Feng Shui trebuie să vadă nevoile naturii afacerii respective. De exemplu, pentru absolut toate spațiile contează intrarea. Intrarea trebuie să fie prosperă. De ce? Dacă intrarea este prosperă, stomatologia sau spațiul de business respectiv poate să crească în timp și poate să-și permită tehnologii mult mai înalte, mult mai bune. Așa că întotdeauna țin cont de acest aspect, ca intrarea să fie prosperă, ca stomatologia să poată să prospere, evident, la rândul ei și să își permită tehnologii din ce în ce mai noi. Există mai multe tipuri de energii. Există energii care pot ajuta prosperitatea sau afacerea, da? Creșterea afacerii respective, și există energii care pot bloca. Iar dacă intrarea pică pe, este așezată în plan, da, pe o energie de frecvență joasă, afacerea respectivă, cred că ați văzut multe spații comerciale în care nu conta ce tip de afacere se instala acolo, care dădeau faliment. Toată lumea a văzut la câte un parter de bloc sau câte un spațiu comercial care orice ar fi avut, de la vinotecă până la mezelărie, până la coafor, da, dădea faliment. Pentru că în acel spațiu intrarea era pe o energie de frecvență joasă sau negativă. Cumva, ca să înțelegeți ce înseamnă energia de frecvență joasă, este o energie care bruiază, blochează. Când facem calculele și măsurătorile, noi putem să cuantificăm, să identificăm într-un spațiu
care sunt tipurile de energie în spațiul respectiv, ce energie vine pe intrare, ce energie vine, în cazul unei stomatologii, pe zona de cabinete, da? Ce energie vine pe zona de recepție, ce energie vine pe zona biroului directorului general sau chiar pe zona sălii de ședințe, pentru că dacă e să se facă o ședință într-o firmă, fie ea și clinică, da? Angajații trebuie să se înțeleagă, să ajungă la un acord. Pentru că dacă nu ajung la un acord, evident, lucrurile nu vor evolua armonios. Așa că concentrarea mea în momentul în care aleg un spațiu pentru o clinică este să aibă o energie pe frecvență, de frecvență înaltă, ca spațiului respectiv să-i meargă lucrurile ușor, să nu existe blocaje, să aibă suficienți pacienți, da? Lucrurile să decurgă pentru ca acea clinică să se dezvolte, să-și permită tehnologie de înaltă calitate. Apoi, următorul pas după intrare trebuie să fie cabinetele, ca medicii să se simtă bine și să aibă, cumva să aibă, vorbesc așa un pic popular, să aibă tehnica la ei, pentru că ei cunosc tehnica, dar este ca într-un interviu, îți poți găsi sau nu cuvintele în acel moment. Așa că cu ce ajută aceste zone energetice bune? Chiar dacă medicul poate să fie obosit, în acel moment nu resimte atât de mult oboseala. Înțelegem așadar că scopul principal este acela ca pacienții să se simtă cât mai relaxați, să mai scape de temeri, iar personalul medical să se simtă de asemenea confortabil, să nu resimtă oboseala așa de puternic și să poată avea eficiență. Dar cum se realizează cabinetele din această perspectivă? Explicațiile Feng Shui sunt foarte complexe. Este o știință întreagă. Sunt energii care se schimbă odată la 20 de ani. Calcule complexe. Practic, odată la 20 de ani, toată lumea ar trebui să schimbe redistribuția funcțiunilor într-o casă. Dar sunt situații în care putem alege într-un spațiu 3 cabinete foarte bune, pe care le mai putem potența, adică din ceva bun să scoți ceva și mai bun, și există cabinete care nu sunt extraordinar de bune, pe acelea le mai putem remedia. Da? Acelea se pot remedia prin culoare, prin materiale acolo unde permite locul, de cele mai multe ori facem acest procedeu prin culoare. Așadar, tehnici străvechi, precum Feng Shui, sunt utilizate și astăzi pentru amenajarea spațiilor, inclusiv a clinicilor medicale, a clinicilor stomatologice, în încercarea de a aduce un beneficiu în plus pacienților. Să sperăm că încercările de a-i face pe pacienți să scape de frica de dentist vor face în final ca aceștia să nu mai amâne vizitele periodice la dentist și tratamentele necesare. Multă sănătate! Emisiune sponsorizată de Unident.